Gata. Gata? Da, da. Mami! Mă, da, te dai? Da. Haide. Hai că te filmez. Mă prinzi? Te filmez. Adi, să mă scot la suprafață. Vai, ce frică mie. Haide, du-te. Să fie la mic. Pui frână cu bucile. Da, ce faci? Ia uite pe fată cum se dă. Ia uite-te, Adi. Ia fi atent, ia. Bebe. Da? Hai, mai dă-te că te filmez. Vai, ce frumos e. Mă duc cu burta după aia. Cu burta? Da, vezi că veni. Să nu intru. Hai. Hai. Intru cu capul în fund. Ce mișto! Te-ai lovit, Adi? Te-ai lovit?